Hei, salutare tuturor lumea, sunt Ciubire și bine m-am regăsit, fraților, la un episod din Cities Skywars. Jucăm pe o mapă frumoasă. La ce are? Hai. Nu și un skin. Hai, gata. Știți de mult. 3 secunde și o secundă și gata, am terminat. Ce mai hitul la șmecher. Eu tot din ce nu lasă să rămână nimica. Nu, deja pun TNT. Stați. Cască, pantaloni, butoși. Cască, pantaloni, butoși, pardon. Ce? Explozii, firare explozii. Oh my god. Am omorât cineva. Nu cred, m-a explodat. Tot mai mă să jucăm. Stai. What the fuck? What se întâmplă? Înainte de a începe episodul, nu uitați să vă abonați, să dați un like foarte multe. Damn. Hai, 4 secunde și o secundă și am început meciul. Holy fuck, avem topul. Nu dați nimic să rămână. Gata. Acum să știu cum intre iar explozie, că eu mă pușc. Explozie, dar... Bă, aici nu e chest sau... Dar, uite aici. Casca... Și ăsta-i bună. Ia-le, mă! Să-ți facem pe ordine. Stai, să nu le-am pus. Ține ordine în inventarul nostru. What? Ce dispar? Așa, credem că e altceva. Așa. Hai, mergi pe aici. Hai sus. Celălalt unde? Ia putem să ducem în mijloc? Putem. De ce să nu? Bă, ce cute. Mamă, nu știu să pun cub așa. Am căzut. Cum puteam să nu cad? Stai să mă înghizar. Nu se face. Gata, așa. Nu la chitul ăsta. Nu la chitul ăsta. Tot mă fac să rugăm, nu știu ce are cu noi. Nu. 5 secunde. 3 secunde. 2, 1, și am început piciul. De ce nu mi-a dat chitul ăla? Bă, what? De ce? What? Bă, cred că a fost o greșeală. Sau ceva, de ce? Pentru că au venit repede și mă râd. What the fuck? Nu mă jucă pe mapa asta.
pace. Iar mama. Trișca. Au! Au, mă moară. Du-te-n voi, băiatul. Pa. Nu. Unde-și, mă? M-am urcat în void. Oh my god! Cum putem să se întâmple așa ceva? Dă pe tot așa. Poate îmi dă ceva. Ce casă e asta? Stai să... Cea mai proastă mapă. Pentru că mie se pare cea mai proastă. O secundă și gata. Hai. Butoși de diamant. Nu mai e cea mai proastă mapă acum. Dacă îmi dă iteme bune, sunt bucuros. În parte. Trebuie să caut chesturi. Hai, mă, intră. E nimic? Știu că am jucat pe mapa asta și nu mai știu că era un cel mai ascuns pe cea pe sus. Aici. Uite aici în față, cred. Unde-i? Unde-i? Că era un chest pe aici. Unde-i? Mergem acasă decât acum. Bă, nu mai pusezi aici că nu văd. N-a căzut deja în void. Ce mișto arată casa. Nu, chiar arată mișto. Butoșii e bun și cuburile și astea. Așa, astea sunt bune. Nu, mai vin ăștia să tăi, mă. Că sunt mai bune. Să mănânc și eu ceva. 4. Stai, mă, locul e. Ia, ăla de ce scrie Gigi? Că încă nu s-a terminat meciul. De cine vorbești, mă? Singur. De ce, ești nebun? Nu. Vorbești singur? Nu. Păi atunci? Nu sunt nebun. Păi și atunci? De ce vorbești de unul singur? Cum să vorbești singur? Unde sunt? Mama mea, scuzați-mă. Cred că acolo, în mijlocul. Nu, a dispărut cubul. Deci azi văd și voi. O să mă uit pe final. Deci a dispărut cubul ăla. Nu mai mă joc eu. Nu mai mă joc, gata. Nu mai mă joc, gata. Uite la partea 28 pe asta. Dacă îmi pică tot... nu mi-a picat asta.
nu se bloc documentul, bla bla bla. Gata, stai să ia. Uite ce vine. Așa. Și asta. Nu știu ce fac eu. Deci, nu, deci... Gata, nu mai fac frente cu mine. Fac așa. Nu, lasă. Gata. Merge. Să mergem aici loc. Așa am revenit. Da, presupun că atât a fost cu acest video. Da, nu uitați, dacă vreți să vă abonați atunci și nu râdem data viitoare.